Mamă, salutare toată lumea și bine v-am regăsit la primul meu episod care o să ne jucăm Slendrina. Nu știu dacă m-am jucat vreodată Slendrina până acum, deci efectiv nu știu nimic. Așa că o să dăm la play. Să vedem mai exact ce. Deci, suntem la Clear One, Easy, Medium, Hard. Hai să începem pe Easy, că eu nu știu nimic despre acest joc. Bun, deci, vedem aici așa. Mă simt cam înalt. Sau ăsta e prea mic, în fine. O să deschis ușa, nu pot să cred. Și-o dacă o văd pe aia, ce dracu fac eu? Bă, dar nu bagă nicio muzică, ce naiba. Hei! Da, da. Salut! Hai că-mi bag pula mea, du-te-mi bag. Oamenii merg prin pereți. Bun, deci game over, deci nici n-am început jocul. Deci filmarea am început acum 9 și 10 secunde. Deja mi-a dat și reclamă. Deci deja am pierdut din... Deci măcar un minut nu m-am jucat, deci deja am pierdut. Deci mă simt foarte motivat și foarte recunoscător pentru acest joc. Deja am pierdut și pe easy. Ok? Și eu dacă dau pe exit, deci mă pula mă, deci nu merge pe exit. Nu mai știu la ce uși m-am dus, așa că mă duc pe asta. Văd că merg cam greu. Nu mai vreau să mai mă duc pe acolo, așa că mă duc pe aici. Că văd ceva strălucitor în față. Pun era un puf. Put. Ce să fac? Hai mă, hai. 1v1, 1v1. Nu mor mătii din nenorocit. Bă, frate, eu nu înțeleg jocul, ce dracu trebuie să fac, dacă mă duc în stânga mă ia, dacă mă duc în dreapta mă ia, dă timpul la mea. Tu-ți morți mă, ce făcai clavile, mă, băga mea și pula mă. Ce dracu să fac aici? Tu-ți morți mă, băga mea și pula mă. Nu înțeleg ce să fac la jocul ăsta, deja e a doua încercare până acum. Știu că nici Grenie nu l-am terminat în viața mea, m-am jucat Grenie de vreo 100 de ori, niciodată nu l-am terminat. Eu sunt mai nab așa. Tu-ți morți, măti. Slendrina. Deci dăm din nou pe easy. Încercăm la ușa asta. Nu, am fost la ușa asta. Asta. Bun. Adică în partea aia nu merge, în partea aia nu merge. Sunt motivat să o iau pe aici. Pentru că văd că e un box aici. Box. Și deja avem o carte. Bă, frate, îmi bag pula măta, du-te emoții, mătii. Bag pula măta. Bă, coaie, ce pula mea e jocul ăsta? Deci mă piși pe el, frate, efectiv. E a treia oară când mă joc. Bă, deci acum am întrecut, deci nici măcar un minut nu m-am jucat acum așa, deja l-am pierdut. Sus morți, mătii, deci eu băga mea și pula măta și reclami lui măta. Am bag pula măta. Coai, dar ce joc e ăsta, coaie? Eu dau pe easy sau pe extrem? Te morți, mă, stai. Deci nu mai iau pe aici. Ba, pula, o iau pe aici. Știu că acolo e așa, deci o iau pe aici. Tu-ți morți, mă. Bun. Take support. Coai, dă timpul ăla. Dă timpul ăla, coai. Deci stai așa, cred că m-am prins de schemă. Cred că m-am prins, băieți, de schemă. Cred că eu atunci când mă întorc cu spatele, atunci vine. Ba, pula măta și reclame de mătă. Ce față are? Așa, deci încercăm încă o dată. Timpul la mea. Deci eu dacă mă... Deci eu dacă mă întorc cu spatele, mor. Easy. Hai că l-am priceput cât de cât. O iau pe aici. Așa. Și o iau pe aici. Deschid. Iau buc. Merg în fața, asta e în spatele meu, știu, sigur.
Nu! Nu! Bag pula măta! Câte-ți morți, mătii! N-am băgat mă pula în joc, mă, și bă, dai greu. Bă, dar așa-mi prezam, ce greu e. Hai că iar am dat reclamă, băieți. Morți, mă, te reclama, mă, băga mea, și pula în reclamă. Bă, ce? Did you just check me out? Te pula mea. Bă, băieți, cam am prins de schemă. Deci, acum putem spune că suntem mai medium așa, deci nu mai suntem chiar, cum zice, nu mai suntem nabi așa. Bă, cu aici, pula mea, jocul ăsta. Am în coaie, dă-te în pula mea. De drept, așa. Bun, băieți, deci revenind. Și noi jucăm și pe easy. Care e pe extrem. Îți bun rău de tot. Încercăm, eu nu mai vreau să mai iau pe aici, dar deschid ușa. Și acum iau în față. Bă, dar de ce merg mai rapid? Bun, nu mai e cartea. Deci, am înțeles că lesbianca asta, Slendrina, e în spatele meu. Eu acum dacă mă întorc, cel mai probabil e în spatele meu. Doar că poate să mă prindă și în față. Așa. Și acum eu trebuie să fac o schemă. Mă întorc. Coai. Coai. Du-te-n pula. Coai, du-te-n pula mea. Coai. Tu-ți morți emoții de joc, tu-ți mormântul, mă, deci mă joc de 7 minute, coaie. Pula next to book, background, tu-ți morți, mă, coaie, bag pula, bă. E cel mai ca joc ăsta, coaie, de să-mi arăta și mie. Vreau să văd cineva care a terminat jocul ăsta. Deci eu vreau să văd pe difficulty cum e. Eu chiar sunt curios. E pe difficulty. Deci eu nu cred că există un om care să fi terminat pe difficulty. N-are cum. Dau pe hard. Deci pe hard vreau să văd. Bă, cum e pe hard? Mă duc, da? M-am dus. Îmi bag pula măta. Și acum ar trebui ca lesbianca aia să fie pe aici. Dar eu nu mai vreau pe acolo. Așa că o iau din nou pe aici. Și chidul, du-te. Tu-ți morți de căcat, tu-ți morți. Hai, dă-mi pula mea. Nu, tu lui Doamne. Cum dracu fac eu pe ăsta? Bă, mi-ești pula morții, mătele. Păi ce pula mea să răspund? Da. Mă, coai, lasă-mă cu părăjile astea. Bă, cred că jocul ăsta e special ca pe mine să mă enerveze și ca să îmi pierd timpul și îmi bag ăștia reclamii și câștig ei bani acolo. Deci ăsta e 250. Ok, și ăsta e tot 250. Dar eu am 0 bani. Deci dau mă pe easy și mai încercăm încă o dată. Deci ăsta e exit-ul, da? Bun, am ajuns la exit. Începem. Mergem încet, așa, frumos, frumos. Deschidem ușa, da? Luăm cartea. O simt că e în spatele meu, mă întorc, mă duc înapoi. Și mai probabil acum e în spatele meu, da? Mă duc pe aici. Acolo nu pot, aici pot. Aici nu-i nimic. Mă bag pula în mota. Și am. Și du-te în morții, mă bag pula în Slendrina. Joc. Ce căcă de joc e ăsta cu ai? Mă joc efectiv de 10 minute. Am reușit să iau cel mai mult 2 books. 2 books, boss. 2 books. Am cu ai de cam pula mea. Jocurile astea. Reclamele, mătii.
A, pula măta. Hai că... Deci du-te în morți, mă. N-are cum să termin eu jocul ăsta. Cred că termin peste 10 ani. Deci mă duc... Acum mă duc aici, da? E aici ceva? Nu. Bun. Mai departe, nu e nimica. E aici ceva? Bun, nimica. Deci ăsta este don't look. Deci aici ai... Bam, ștex. Acum, noi ne ducem aici. Deschidem ușa. Vedem că e cartea. One books. Coai. Coai. Ești panagamă. Păi cât de... Oai. Toți morți, mă, din telefonul ăsta al 5-lea telefon pe anul acesta. Care noi suntem în... Cred că suntem în a 5-a lună din an. Nu știu când pe... Ba nu, suntem în a 4-a lună din an. Care suntem deja pe jumătate și eu deja mi-am spart 5 telefoane. Bun. Din păcate acum am un panagram de Honor X6. Care deja l-am spart fix la cameră. Pe față. Deci îmi bag pula mea. Bun, deci știm că ăsta e percheziționat, dar tot luăm că cărțile se plimbă. Bun. Deci, reluăm. Mergem pe aici. Ne uităm. E o ușă. Bun, ele le întrena. Ne întoarcem. Plecăm de acolo. Am scăpat, băieți. Mamă, ce fericit mă simt acum. Păi mă așteaptă după cozloga mea și pula în el de joc. Bă. Coi, ce pula mea? Coi, ce pula mea, bă? Păi, ești nebun? One key. Good. 1K, it's used. Bă, pula măta. Bun, băieți, mă simt mai norocos acum, dar a venit chestia aia cu picioare. Băcte-i, cu aia. Închide cu aia. Cine m-a pus să joc jocul ăsta cu aia? Hai că-mi bag pula măta, dar ne întoarcem, mergem înapoi. Bă, ești prost? Poți să faci schema asta? Să-mi bag pula măta. Cu aia nu pot să cred. Ne întoarcem din nou. Deci asta acolo, da? Noi nu putem să închidem asta. Bun, deci un joc destul de... Ok. Mergem înapoi. Bine cu aia. Mă gândesc să nu se pula pe aici. Poate în spatele meu, poate în sugi pula. Așa. Dreapta. Ba, prompt. Dreapta. Așa. Eu zic că ăsta e cel mai bun scop de a ajunge cineva. Vedem, nu-i nimeni, ne întoarcem. Bă, dar uite mă, că l-am prins acum. Hai că avem deja 2 books, 0 key, dreapta. Așa. Stânga. Dreapta din nou. Dreapta. Boss! Ei, măta. Aici, ori. Stânga. One books. Nu-i nimic acolo. Don't. Nu-i nimic.
Deja am ajuns, deja mi-am trecut recordul de 3 se zice, 3 books. Merg destul de încet. Și nu știu de ce. Nu, ne întoarcem. Hai. Să-și pula, hai. Mai acolo. Da, băieți, deci deja am prins, am început să prindem jocul. Acum nu mai vreau să mai fac dreapta, uite o carte aici. Mai curva pe undeva? Nu. Pe aici n-am fost. Ok. Hai de pula mea. Ce s-a auzit cu aia? Eu nici nu știu dacă... Bă, dar parcă mai era și un Vladimir pe aici. Ce pula mea s-a auzit? Mamă, băieți. Mamă, cu capel de pe mine băga mea și pula. Dar mă simt și norocos. În același timp. Că mi-am întrecut recordul. Zic să iau acum stânga. Friki. Vreau să mă duc înapoi, dar mă mai plimb pe aici. O închei țiuset. Futu-ți morții, mătii. Eu nici știam eu că ai închis. Ba, pula mă, dar mă trebuie să iau altă cheie. Futu-ți morții, mătii. Așa. Continuăm. Bun, băieți. Am ajuns acum în Brăila. La mine acasă. Hai să căutăm pe cineva. Așa, nu-i nimeni. Bă, dar ce naiba s-a întâmplat, mă, de când am lipsit? De când am fost în Spania la căpșuni. Băga mea și picioarele câte s-au schimbat, băieți. De ce fug mai repede? Mă găiam buchicea, coaie. Hai de pula mea. Nu. Oh, da. Ia fugă repede. Da, băieți, jocul e destul de interesant. 4 bucks până acum găsite. Pe unde să o luăm? Ăla ba la portocală, ce mi-a furat, ba, ba, pula mea pe aici, bă. Mamă, cucuța. Am fost pe aici, luăm pe aici. O ușă. Acolo la măta. Deci înseamnă că noi n-am fost pe aici. Nimic. Nu știu. O carte. Deci nu știu, băieți, cum să vă explic, dar eu chiar nu prea aș vrea să mă duc, dar nici nu pot, e mai bine. Așa. Toți morții, mă, te baga mea și pula mă, da. Nu, șac să auzi curva aia. Ba, pula mă, da. Așa. Da, mă, băieți, deci n-am fost pe aici. Mai? Stai, dar de unde era aia? Că n-am înțeles. În fine. O carte și aici.
Oh, coai. Da, trebuie să mă ocup pe ea. 10 minute rămase, stai așa. Mă pun la încărcat. Așa. One key. Bă, mergem în ăla cu sânge. Deci chiar nu prea mai am chef să mă mai duc pe acolo. Vreau la ăla cu sânge și după aia mergem unde vreți voi. Băieți. Deci da, vă măriți, cam asta este și episodul. Se pare că am prins jocul așa. După aia nu dau de pula mea pe aici, pula mea, da, te pula mea, să suși pula. Pentru aia a fost chiar, coaie. Pentru aia. Te pula mea, deci mi-am consumat ăla degeaba. Da, băieți. Se aude o mică muzică pe fundal. Ce pula mea e locul ăsta? O cutie! Ce trebuie cu ea e găleată? Nu ce e o căgăli? Coai! Mai vedem un jumpscare pe aici. Nu e. Oh, look, it's the books. Ce coai? Ce pula mea e jumpscare-ul ăla? Vreau să ies din jocul ăsta. Deci, stai așa. Bă, dar nu mai... Eu nu mai înțeleg, fraților, nimica. Eu țin minte că mai erau uși pe aici, în film. Hai, deci dacă merg așa, merg încet, bă, pula măta. Merg pe aici, nu-i nimic. Ia că s-aude aia. Și mai avem nevoie de... One box. Hai să-l găsim, Johnuților. Eu nici nu știu pe unde merg acum. Da, degeaba. Deci s-aude muzică pe fundal, da? S-aude asta care țipă pe aici. Muzică țită așa. Bă, eu zic mă aștept pe colța asta. Hai bă, șefule, mă lași. Da, da, pula mea. Așa, băieți. Mai avem nevoie de ok. A, coaie e aici. Te-am pula mea. Sclavă. Deci, mergem pe aici. Aici trebuie să fie ceva nou, în fin. Dar și ăsta e deschisă, coaie. Mamă, ce bou, băga mea și pula. Deci eu mă duc pe aici, da? Mă duc. Și nu mă mai duc pe aici. Mă duc pe aici. Eu nu țin minte să fie ușa aia așa. O, era să mă prind, băgau așa, pe ramăsi. Deci era să mă prind, în fin. Și ce mai în față? Și mai în față ce? Nimic. Deci am zis că jocul ăsta e greu. Dar am aflat că e mai ușor. Și cred că pe hard tot asemănător, numai cu mai multe jumpscare-uri. Și... Pula, stai așa. Și cu din astea, cu timp mai scurt. Zic eu. Dar eu am fost... Nu pot două timpul la mea. Bă, dar eu am fost pe aici, mă, ce naiba. Interesant. Unde e
Unde au luptele? Păi nu mă sperii joc. Păi mă sperii că nu le găsesc pe astea. Iar sau de curva aia, coaie. Unde e acum, că mai ții minte drumul, coaie, mă, pula mă. Mă iau pe aici și am ajuns înapoi. Ba nu. O iau pe aici și am ajuns înapoi. Ce dracu, ăsta e labirint din ăla. Mergi pe aici acum, atunci. This door is locked. Ba, pula măta. Deci nu știu ce asta. Haide, haide. Mai repede, sclavule. Hai. Nu merge. Deci noi trebuie să găsim cheia. Unde e cheia? Bă, da. Scrii sclipiș, frate. Mă bag pula în astea. Nu e nimic. Băi, deja m-am cam plictisit. Nici aia nu mă mai sperii. Fac naibii de jumătate de oră joc ăsta. Am mai ușă aici. Bag pula mea. În pula mea. Coai, cum am ajuns tot la asta cu sânge? Du-te în morți, mătii, de labirint. Intrăm pe uși și... Ba, nu, deci nu mai apuc coaie. Nu coaie. M-am plictisit. Nu știu ce pula mea s-a întâmplat, dar eu bine. E pe aici, bă, ok. Pe undeva sus. Bă, ok, pe aici. Ce? Da, coaie. Futu-ți morții, mătii. Am găsit cheia, coaie. Coaie, am găsit cheia. Ești prost la cap? Băieți, deci, eu băieți și fete, nici nu știți cât de fericit că am găsit și o cheia în acest joc. Acum trebuie să găsim locul unde eu am fost. Și ăsta e destul de greu. Bă, ești pula mea, ta, unde trec ne-am dus. Așa, băieți, sper că pe ăsta e drumul. Dacă nu e, bag pula. Dacă e, e bine. Așa. Îți fac și băieți, am ajuns. Și acum, avem așa, uite aici. Tu-ți mormântul, mă, ticoaie. Băieți, de pula mea, mai trebuie să mă mai duc coaie. Unde, coaie, unde, că nu mai pot. Efectiv am obosit să deschid uși peste uși. Tu-ți morții, mă, și nici nu mai știu unde e aia. Băga mea și pula mă ta. Nu coaie. Coaie. Băieți. Nu știu cum vreau să vă spun, dar din păcate nu mai țin minte locul. Așa că o să ne mai chinuim. Eu sper să termin videoclipul ăsta azi. Fac nicio glumă. Bun, băieți, în momentul de față am făcut și noi 30 minute, jumătate de oră de când jucăm jocul. Văd că nici reclame ne-a mai dat. Ne suntem chill.
momentan. Bă, dar nu știam, frate, că trebuia să deschid paia și gata, dar nu tu, Ben. O să fac și cu aia. Hey! Nimic. O altă cheie. Tu-ți bagi joc de mine. Tu-ți morți, mătii. Nu. Well done, run to the exit door. Ok, boss? Come here. Nu știu nici eu ce zic aici. Le știu din filme porno. Da. Nu discut. Hehe, dați aici la bot. Missing books. Să-ți bagi joc de mine. Hai. Ăștia efectiv își bat joc de mine. Ce am acum? Oho! Ia să luăm Nuclear 2, dar ăsta va fi... Stai mă, eu am 3000 și să-i... E în pula mea. Da, băieți, cam acesta a fost episodul, am terminat și noi primul nivel. Sperăm să-l găsim și pe moșul ăla cu colți. Deci o să ne revedem cel mai probabil anul viitor pe un alt canal, care asta se întâmplă de obicei. Deci, pa, pa!